dimineața. Binecuvântat este Dumnezeu nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împărat este Dumnezeu tot adevărului care presupune binele și toate mâine și fierul bunătăților de sătători de viață, din toate să vățește și noi ne părăsește pe noi de toate și de ce am întrește bunurile și fetele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte Păr de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte Păr de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte Păr de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui, Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, până iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, cine izbăvește de cel viclean. Că Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel ce prin adâncul înțelepciunii, cu iubirea de oameni toate le chivenisești, și ceea ce este de folos tuturor le dăruiești. Unule, ziditorule, odihnește, Doamne, sufletul adormiților robilor Tăi, că spre Tine nădejdea și-au pus, spre Făcătorul și Ziditorul și Dumnezeul nostru. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tine zici, limante, avem și rugătoare bine primită către Dumnezeu, pe care le-ai născunăscătoare de Dumnezeu nenuntită, a credincioșilor mântuire. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, ne rugăm Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Miluiește! Că ne rugăm pentru digna sufletelor adormiților, rogul Dumnezeu, fericiți într-o adormire, ostașii, eroii, luptătorii români din toate timpurile și din toate locurile, căzuți pe toate câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori, pentru întregirea neamului românesc, eliberarea și demnitatea noastră și pentru slava Sfintelui Dumnezeu Biserici, cu tot neamul lor cel adormit, și pentru ca să le se ierte lor de greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Dumnezeu nostru să așeze sufletele lor unde drepții se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lor de la Hristos, împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeul nostru să cerem Domnului să ne rugăm. Doamne! Dumnezeul duhurilor și a tot trupul care ai călcat moartea și pe diavolul ai surpat și ai dăruit viață în lui Tale,
Însuți, Doamne, odihnește și sufletele adormiților robilor Tăi, cărora li se face astăzi pomenirea, în loc luminat, în loc de verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinarea, și orice greșeală au săvârșit, cu lucrul, cu cuvântul sau cu gândul. Ca un Dumnezeu bun și de oameni iubitori, iartă-i, Doamne! Dumnezeu să că nu este om care să fie viu, să nu greșească, numai Tu singur ești fără de păcat. Dreptatea Ta este dreptate în veac și cuvântul Tău este adevărul. Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Că Tu ești bine și viața, adormit robului Tău, fănel cel pumit astăzi aici. Hristoase, Dumnezeu nostru, și Ție slavă înălțăm împreună și Părintele Tău, cel fără de început și prea sfânt și bun și viața Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu Sfine Ție odihnește, Hristoase, sufletele adormiți. Ci viață fără de sfârșit. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Stăpâne mult milostive, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, care-i dat Sfinților Tăi ucenici și apostoli cheile împărăției cerurilor, iar după sfântă învierea Ta cea de-a treia zi, cu harul Tău le-ai dăruilor puterea de a lega și deslega păcatele oamenilor, să fie legate și în cer câte de dânși pe pământ s-au legat, și tot așa să fie dezlegate și în cer câte de dânși pe pământ s-au deslegat. Cel ce prin nespusa Ta iubire de oameni ai vrednicii pe noi, smeriți nevrednicii Tăi robi să fim moștenitori a aceluiași preasfânt dar și har, ca și noi de asemenea să legăm, să deslegăm cele ce se întâmplă în poporul Tău însuți, prea bunule împărate, prin noi smeriți nevrednicii Tăi slujitori, iartă adormiților robilor Tăi, eroi ai patriei căzuți în Revoluția din 22 decembrie, a robului Tău, Fănel, și a celor împreună pomeniți cu dânsul. Orice au greșit ca niște oameni în această viață, iartă-le lor toate câte au păcătuit cu lucru, cu cuvântul, cu gândul, deslegându-i de legătura pusă în orice chip asupra lor cu care îi înșiși din mânie sau din altă pricină s-au legat pe sine, sau de la arhiereu, sau de la preot, sau de la altcineva o sferitul anune, care ca aceasta, prin invidia și lucrarea diavolului. Binevoiește prea bune și mult îndurate, ca sufletele lor să se așeze cu sfinții care în veac au bine plăcuție, iar trupurile lor să se dea firii cele zidite de Tine. Că binecuvântat și prea slăvit ești în veci, înțelepciune, binecuvintează, cel ce a înviat din morți Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciune prea curatei Maicii sale, ale sfinților slăviți-o într-o tot lăudaților apostoli, ale cuvioșilor Dumnezeu purtător părinții ai noștri, ale Sfântului și Dreptului Lazar, a patra zi înviat din morți, și ale tuturor sfinților Tăi. Sufletul adormitului robului Tău, Fănel, mutat de la noi, în cortul dreptii o să-l așeze, în semnul lui Avram să-l odihnească, cu drepții să-l numere, Amin. Iar pe noi să ne miluiască ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Odihnă, Doamne, sufletelor adormiților, robilor Tăi, cărora li se face astăzi pomenirea. Fănel, Dumitru, Stancu, Vasile, Aurel, Gheorghe, Virginia, Victor, Marcel, Gelu, Alexandru, Natalița, George, Gheorghe și Emilia, cu tot neamul lor cel adormit, și le fă, Doamne, veșnică pomenire! Veșnică pomenire! Folor, Doamne, veșnică pomenire, veșnică pomenire.
mire, veșnică lor pomenire. Pomenirea lor din neam în neam, din veac în veac și le fă lor, Doamne, veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire. Veșnică lor pomenire. Curății, spălamă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Stropi-mă voi cu isop și mă voi curăți, spălamă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Dumnezeu să-l ierte. Iată-ne astăzi, ca în fiecare an de 22 decembrie, comemorăm eroii Revoluției la mormântul lui Fănel Ciupitu, eroul nostru din Roman, de fiecare dată cu emoție, cu respect și cu apreciere pentru ceea ce au făcut, pentru sacrificiu pe care l-au dat, sacrificiu suprem pentru noi, pentru că astăzi să avem o Românie liberă, să putem să ne beneficiem de adevărata democrație. Respectul nostru, ne înclinăm în fața lor și de fiecare dată le cinstim memoria pentru că ne-au oferit acest lucru minunat, libertatea.